De asta și aici pieptul, știi? La modul mă simt super masculin așa. Da. Asta e a doua zi de exerciții. Să se Dar înțeleagă. să știi că nu se vede. Nu se vede. Te-am forțat, practic, ți-am violat propria vrere să te uiți la The Young Pope, un serial pe care eu îl ador și îl consider ca fiind unul cele mai bune seriale pe care le-am văzut, dacă nu chiar cel mai pe sufletul meu, urmat de sezonul 2, care este The New Pope. Și nu pot să spun că nu m-a deranjat că mi-ai trimis acel mesaj. Ba știu că te-a deranjat. Știu că te-a deranjat. Încât am dat pe linioară, l-am văzut pe notificare și am zis îi răspund prostului mâine. Nu, cred că mi-ai dat un like sau ceva de genul foarte pasiv-agresiv sau un ok, nu mai știu. Prima dată. Nu știu, dar știu că am suferit pe treaba. Și eu astăzi simți nevoia și mă simțeam eu vinovat. Ia uite bă că nu-mi place ce îi place nebunului. Da. Și simți nevoia să redeschidă subiectul. Așa, ai tușit frumos. Da. Și chiar simți nevoia să redeschid subiectul, că mă simțeam vinovat. Și o construi eu frumos așa, ca și cum... Dar nu. Nu. Da. Adică, dintre toți oamenii la care aș fi recomandat serialul ăsta, mă așteptam ca ție să-ți placă. Și nu-ți place pentru că îmi mențin ideea că tu n-ai deschidere spre partea spirituală. Bă, fii atent. Spune puțin premiza serialului. E premisa exact. Cu S. Da. Ăsta sunt. Și eu tot ăsta sunt care corectează. Da, fii atent, dar la modul ca și cum vrei să convingi pe cineva. În primul rând, disclaimer din prima, eu nu sunt bun la a povesti seriale, filme și hai ca să par deștept cărți. Nu știu Ba da, adică pe mine m-ai convins să mă uit. De asta zic. Te-am convins spunându-ți în mod repetat. Uite-te la un an și da. Da, mă, zi premisa. Da, mă, este vorba despre un papă tânăr care este ales să fie papă. Despre un om tânăr care a ales să fie papă în ideea că poate fi ușor controlat. Este și primul papa american, care este Papa Pius al XIII-lea, papă care n-a existat în realitate, tocmai din cauza asta să nu existe din partea bisericii că, bă, uite, așa a fost nu știu care papă. Deci este un personaj fictiv. Și odată ajuns ăsta ca fiind papă, e personaj interpretat de Jude Law, mâncaia și ochii lui, că este superb. O spun din perspectiva unui om straight și la casa lui. Ajuns la putere, ușor începe să descopere cum stă treaba cu divinitatea și cu Dumnezeu și așa mai departe și se dovedește a fi imposibil de controlat. Și reușește dintr-o marionetă să devină un fel de icon, un fel de zeu. Mi-a plăcut foarte mult aia cu absence is presence, raportându-se fix la ideea de Dumnezeu. Că nu știu dacă ai văzut episodul ăla când vorbește cu tipa aia și o întreabă nu cred că am... care este cea mai bună trupă, cea mai bună nu știu cum și ce au toți în comun. Aha, da. Chiar al doilea episod, cred. Și zice de Daft Punk, mai zice de nu știu cine și la modul că nu se arată, adică nu știi cine sunt. Și asta e faza mișto și cu Dumnezeu, pentru că nu îl vezi, dar cumva știi că e acolo. Ceva de genul ăsta. Și de asta, absence is presence. Și cumva asta vrea să facă și el, să nu fie văzut de oameni. De asta și speech-urile și asta, el nu se vede de la balcon, se aude doar vocea lui, este doar o entitate, o prezență. Știi că e acolo, dar nu știi cine e. Și asta mi s-a părut foarte șmecher. Da, la faza aia, la modul ăla, uite, tu i-ai dat o însemnătate destul de puternică cu asta. Adică, pentru mine aia mi-a plăcut foarte, foarte mult, dar la modul, mă gândeam că e o chestie de aia, gen de măreția e mai mișto când e pusă, învăluită în mister. La modul ăsta. Absolut este un mister. Nu am dat-o neapărat, n-am asociat asta și cu Dumnezeu, pentru că
el e un personaj a cărui credință, cel puțin până unde am ajuns eu, pe la episodul 4, nu, pe la începutul episodului 5, în care el nu știe efectiv dacă crede sau nu, spune că nu crede în anumite instanțe. Asta e Zice mișto. că, sau efectiv se Asta e strânge mișto. de pur, rugându-se de parcă vrea să creadă. Și asta mi se pare mișto, că este cumva exprimat în sensul ăsta latura super umană a fiecăruia și la modul, se întâmplă și celui mai apropiat om de divinitate, care este papa, da? Așa se consideră acum. Adică până și el se îndoiește cumva de treaba asta, dar acțiunile pe care le întreprinde și gândurile pe care le are sunt în concordanță cumva cu un plan superior. Așa mi se pare. Ce îmi place și de asta este că nu pot să zic că nu îmi place și o să-l continui, dar nu știu când o să-l continui. Zilele astea, poate o să revin după un timp, nu știu. Îmi place absurdul serialului. Pentru că inițial, chiar și cum mi l-ai descris tu, dar și din trailere și asta, părea ca un fel de episod de serial de la istoric, știi? Cum a fost ăla cu Henry al VIII-lea, cu așa combinat cu un fel de House of Cards. Da, are din House of Cards chestii. Dar nu e. E total, îți înșală așteptările. Pentru mine plăcut. Pentru mine, sincer să fiu, plăcut. Pentru că e absurd. E foarte absurd. E construit în așa fel încât eu cel puțin, de asta poate mi-am pus așa un ecran de protecție între mine și personaje, gen nu mă simt foarte immersed în ce se întâmplă acolo, pentru că mi se pare că fiecare personaj e o caricaturizare a personajului. Într-un fel, da. Are logică, știi? E personajul ăsta care ar trebui să însemne ceva, dar e o caricatură dusă nu la extrem, dar sau cel puțin sunt băgate personajele în niște situații. Da, sunt niște situații totuși umane. Mie mi-a plăcut încă de la început, cum începea cu el vrea Coca-Cola Sherry with no sugar. Mi s-a părut super șmecher pe faza aia. I want my diet Coke with Sherry sau ceva genul ăsta. De zice el. Și după aia când vine aia și aduc tot felul de daruri și piesa aia cu Senza una perché nada, foarte mișto strecurate chestiile astea. Nu știu, îmi plac mult de tot. Dar speech-urile pe care le are papa, cum ar veni, sunt absolut fantastice. Mi se pare că toate episoadele, toate scenele sunt duse către acele speech-uri. Tot ce este ca o pregătire pentru chestia și când cine Papa Piu speech-urile sunt ca o concluzie a tot ce s-a întâmplat până atunci, în punctul ăla. După care iar se construiește. Crezi că te-ai identificat cu personajul? La modul așa, în gândiri și în alea? Da, exact, asta e. Cumva tumultul ăla mi se pare foarte însușibil. Eu fiind și pe treaba asta, că știi bine, știi cum sunt cu spiritul. Da. Și îmi plac și momentele de sinceritate cu, nu știu dacă în ce episod e, când el parcă pe un balcon, pe un acoperiș cu unul de zice cu I don't believe in God. Mi s-a părut super șmecheră faza aia la modul. Wow, temă. Adică o replică pe care nu o așteptai, știi? Adică să-i fac o destăinuire pana mea, nu te așteptai să zic treaba asta. Și tocmai papa spună, I want to tell you something, I don't believe in God. Și după aia o dă, știi? Dar i-a văzut reacția sinceră a lui. Da, uite, pe mine în momentele ăștia nu m-au surprins, pentru că aia e faza. Tu ești immersed în serialul ăla prin prisma personajului și prin prisma gândirii lui, da? Da. Eu mă aștept la orice de la serialul ăsta, sau m-am așteptat de la orice. Datorită absurdului. Chiar e datorită. Absurdul ăla m-a făcut să continui.
Și de asta că ultimul episod full a fost la episodul 4 în care prim-ministru sau asistenta prim-ministrului Groenlandei dansează la final pe melodia aia. Nada, nu știu cum. Senza una perché. Bă, mie mi-a plăcut foarte mult momentul ăla. E un moment, nu știu, un moment ăla de vulnerabilitate, așa, de te simți tu lăsat în pace cu o melodie mișto și cu cineva care dansează în distanță și e foarte mișto faza. E foarte... te relaxează foarte mult așa, mental. E foarte mișto. Dar nu știu, n-am putut să mă identific puternic cu personajele și cu alea, pentru că nu-mi vorbește mie atât de personal cum îți vorbește ție. Îmi place stilistic. Îmi place serialul de care arată foarte bine. Și am fost plăcut surprins, deși inițial am fost la modul pentru că eram obișnuit cu stilul lui Sorrentino de a regiza. Dar identifici aici chestiile lui. Le identifici, adică poți să spui, da, e făcut. Sunt chestii, dar sunt mult mai... parcă nu sunt atât de polișate, deși ele sunt. Dacă iei fiecare cadru, parcă e o poză, știi? Dar nu are grandoarea aia pe care o avea la Grande Bellezza sau Youth. Știi? Gen, sunt poze... Aici ai, cum dracu se numește, mă? Nu ai pozele lucrate în Photoshop, le-ai scoase Polaroid, dacă are logică, știi? Da. Și îmi place chestia. Dar e și asta o artă. Este o artă super bine făcută de om. Da. De asta nu pot să zic că nu-mi place încă, dar n-am rezonat atât de puternic și probabil că îmi făcusem niște așteptări, spunându-mi tu cât de mult îți place și cât de ălea, știi? Și a fost poate și pentru mine așa puțin la modul un letdown pentru mine, că n-am simțit chestia aia, știi? Da, e interesant că stârnește un serial două chestii atât de diferite, pentru că totuși abordează un subiect din care nu trage concluzii clare, albă sau neagră. Există sau nu Dumnezeu, crede sau nu crede, e papa ce trebuie să fie. Și pur și simplu te lasă pe tine în călătoria asta, care este poate una dintre cele mai complicate din punct de vedere al concluziilor și spiritual, să simți ce vrei tu să simți. În sezonul al doilea, când dacă o să ajungi și pe acolo, o să abordezi niște subiecte și mai interesante, inclusiv faza cu preoții catolici care abuzează copii. Se aduce vorba de treaba asta. Cu John Malkovich și așa mai departe. Am văzut că sunt câteva momente mișto în care se vede disconfortul lui Young Pope, al lui Jude Law, când știe că e lângă oameni homosexuali. Și îmi place așa de mult disconfortul și e foarte mișto la faza aia. Mi-a plăcut foarte mult. E o fază mișto când se duce să se întâlnească cu o prostituată? Se întâlnește cu o prostituată? Bă, ăla. Acolo am rămas. Ai văzut? Imediat eu nu mai știu, l-am văzut când a apărut, deci nu mai știu exact cronologia. Nu știu dacă s-ar putea să fie româncă tipa aia. Chiar. Ironic. Bă, mi-a plăcut momentul ăla. M-a făcut să realizez o chestie că de asta, când vorbi cu tine, încercai să-mi fac un speech în cap, la modul să-mi pun în cap cât mai coerente ideile. Să zic, știi, ce mă înlătură și ce mă apropie de serialul ăsta. Bă, am impresia, deci îmi dă starea aia pe care am avut-o în Amsterdam. Când e sub influență, știi, că na. Și la modul că personajele vorbesc cu alte personaje care le ascultă, dar nu neapărat le iau în considerare. Gen, știi cum e ăsta, Young Pope, și personajele nu au cea mai strălucită părere despre el. Și parcă întotdeauna replica al cuiva întotdeauna e luată cu tongue in cheek, adică la modul nu se ia nimic serios. Știi?
la modul fiecare parcă și are scopul lui de a ajunge în discuție sau de genul ăsta. Da. Așa, pentru că e ceva foarte steril în dialogurile astea. Adică nu am simțit conexiune și căldură între personaje. Dacă are logică. Chiar nu e. Nu e componenta aia umană. E steril în dialog. Și de asta, cum zici și tu, parcă fiecare își prezintă filozofia lui, dar nu neapărat fiind un dialog atât de puternic. De aici mi se pare și caricaturizarea personajelor. Dar tocmai asta îmi place foarte mult. Stilul de dialog din serial. Mi se pare foarte mișto, rostite replicile, schimbul de replici. Și e ușor identificabil. Ian Pop este arogant, ăla voielul ăla este Holy Father, Holy Father, Holy Father. Este genial omul. E politicianul perfect. Da, deci este incredibil omul. Și restul sunt așa, sunt ca niște vrăbiuțe de alea pe o sârmă undeva, știi? Te uiți de jos și le vezi pe sârmă și Holy Father, Holy Father, Boielo. Știi? Da, mi-a plăcut faza aia când își dăduseră seama cardinalii că ce vorbesc ei în la spovedanie sau cum se numește, nu e ținut pentru ei, știi? Și deodată toți fut femei și trebuia să spună asta. Pentru că știau că ăsta, papa are o aversiune față de homosexual. Da. Deci e presărat cu foarte multe momente comice. Și de ordin vizual și de limbaj. Dar trebuie să-ți placă stilul ca să le guști. Asta îmi place. Deci stilul îmi place foarte, foarte, foarte mult. Dar nu e pentru oricine stilul. Stilul în sine nu. Stilul în sine nu. De asta ce eu de dimineață, mie chiar mi se pare ca o culegere de povestiri. Sau asta voiam să zic. Că probabil că nu simt congruența aia dintre dialog și, știi? Dar e ca o colecție de povestiri. De dragul de a fi puse acolo, stilizate, cu punchline-urile lor. Da, dar fac parte dintr-o imagine super de ansamblu, nu știu. Este o chestie super complexă, ascunsă în micile ăștia povești. Sunt ca niște piese de puzzle. Fiecare episod e o piesă dintr-un puzzle. Cumva trebuie să o iei și să o bibilești, să vezi unde ți se potrivește în peisajul tău. Asta îmi dă senzația. Că sunt piese de puzzle, dar nu sunt la fel pentru fiecare. Adică pentru tine poate să aibă 3 triunghiuri, pentru mine poate să aibă 2 și se potrivească altfel, știi? Adică în sensul ăsta. Dar asta e arta până la urmă. Da. Și ceea ce dovedește că, serialul e artă. Serialul ăsta e artă. Este. Adică nu e făcut pentru consumerism. Și e mișto că s-au băgat mulți bani în el. Dar nu e făcut pentru a place mulțimii. Exact. Tocmai de asta cred că nu l-a făcut Netflix și l-a făcut HBO. Da. Și se simte treaba asta. Corect. Adică, da, mie îmi place și l-aș revedea de fiecare dată.